văd mult prea frumoasă ochii tăi și nu-s decât un fir de păpădie ce-și bucură întâmplarea de păpăi de dragoste. Atât. O poezie care se spune în gând sau doar șoptit, când stelele se scutur de lumină în părul tău, ce aproape încărunțit și în privirea ce-a rămas senină. Mă vezi mult mai frumoasă decât sunt, cu ochii tăi îndrăgostiți de viață și îmi dai acea putere să înfrunt orice urgie, iarăși în față. Cum să trăiești frumos fără iubire? Cum să visezi, să umbli ori să zbori? Cum să cuprinzi neliniștea din zori și pacea din amor dintr-o privire? Cum să înnoți prin mările de flori? Cum să te bucuri de întreaga fire și viața ta să-și afle împlinire fără minunea care de fiori? E totul rânduit să se întâmple cu simplitatea unei adieri, când de lumina sufletul se umple. Iubește-mă când vin din vinovatele zăpezi, cu munți întregi pe suflet de ură și venin, cu triste nunți pe umeri vezi, cu ochi pierduți în zări ce nu revin. Iubește-mă cu un dor neliniștit, nebun, pe care îl visează doar poeții, și pelerinii ce iubirea o supun, sfidând cu moartea lor sfârșitul vieții. Iubește-mă cu frumusețea crudă, ce-o lasă întreagă sălbaticul fior. Iubește-mă, nu-i nimeni să audă cum arde clipa în noi. Cer adunat cu palmele de nori, în framătul de liniște de ploi, când depărtarea-i doar cuvântul ce-l rostesc spre tine, te simt îmbrățișându-mă cu gândul.